Anca de la Red Devils. Aici o avem pe Gabi. Streetball-ul înseamnă distracție, prieteni și relaxare pentru mine. Voie bună! Salut, sunt Angel Santana, e a treia oră când particip la turneul ăsta din Sibiu și de fiecare dată din ce în ce mai bun. S-a strâns cam, eu zic, 9-10 echipe cu un nivel foarte ridicat. Din fericire am ajuns în finală, să vedem ce facem asta. Condițiile meteo nu sunt foarte bune, dar sperăm să câștigăm. Adică cred că avem o echipă cu valoare și echipa noastră Sarma Company, după prietenul meu Sarma. Și, întotdeauna o plăcere să vin la Sibiu. Streetball e, bine, am spus de mai multe ore, e un sport foarte, foarte dinamic, se întâmplă totul foarte rapid, în care ne lovim destul. Și eu zic că e foarte frumos să vezi un meci care nu durează foarte mult, trebuie să stai o oră, sunt 15 minute, gata. Și în 15 minute fiecare echipă poate să dea cel mai bun între ele. Nu obosim, dar nu obosim așa de mult să nu putem să jucăm la un potențial bun. Nu știu ce să zic, dacă sunt chiar un model, sunt alții mult mai mari ca mine, dar încerc încet să ajung și eu la un nivel cât mai ridicat, să pot să influențez cât de cât pot copiii să se apuce de sport, de basket, să le placă streetball-ul, slam-urile, o să le placă mai mult decât dacă se uită doar la un meci unde poate mai o îndârjire mai mare, cu fault-uri, nu e chiar atât de plăcut totul. Aici mai mult pe fair play, mai mult pentru spectacol și chiar am văzut mulți copii care au venit și m-au felicitat după concurs, chiar m-am simțit foarte bine. Mă numesc Vlad Părimu Scuirel, pregătiți-vă pentru competiția de slam-dunk de anul viitor. Levine, straight out of Harlem, Sibiu Streetball 2014, second year, coming back next year trying to do it bigger. And what we do is streetball, you fight, you never quit, you leave it all on the floor. And when it's time to win, you win, you take it. That's it.